Preco este un nume sonor în domeniul materialelor de construcții, având o prezență de 50 de ani pe piața românească. Dacă vrei un material care să asigure durabilitate casei tale și care este 100% ecologic, alege BCA-ul El Preco. Un eveniment care nu dorim să se întâmple este un incendiu. În momentul în care suntem puși în fața unei astfel de situații nefaste, trebuie să știm că BCA-ul El Preco oferă un grad înalt de rezistență la foc. BCA-ul El Preco este un material incombustibil, adică nu arde și nu întreține arderea. Pentru susținerea acestei afirmații, vom folosi o bucată de BCA El Preco de doar 5 cm și o lampă de gaz. Haideți să aprindem flacăra lămpii și să o apropiem de placă. Nu a trecut mult timp, iar placa s-a înroșit. Dar să reținem, nu a luat foc. Să verificăm câte grade sunt la nivelul plăcii. Termometrul indică 340 de grade. Haideți să facem un test. Voi încerca să ating cu mâna partea cealaltă a plăcii de BCA. Sunt ok, da? Acum o voi apropia de obraz. Totul este foarte bine. BCA-ul El Preco nu arde și nu întreține arderea.